Sunt George Botoran, am 33 de ani, sunt antreprenor din Râmnicu Vâlcea. Coordonez împreună cu familia mea firma Turbonef, una dintre cele mai cunoscute turnătorii de neferoase din România. După ce am fost un an student la schimb în Statele Unite prin Rotary International, am urmat Academia de Studii Economice, pe care am absolvit-o în anul 2009. În trecutul apropiat, am fost membru al Rotary Act Râmnicu Vâlcea, club pe care l-am condus ca președinte în perioada 2014-2015. În această calitate, am contribuit la realizarea mai multor proiecte sociale în favoarea oamenilor din comunitatea unde trăiesc și lucrez. Am alăturat grupului Politic Plus din dorința de a contribui la modernizarea României. Experiența pe care am căpătat-o ca student în sisteme de învățământ din străinătate și ca tânăr implicat în activitatea socială și antreprenoriat poate fi utilă și acțiunii politice din care fac parte. Grupul Politic Plus acționează pentru modernizarea României și integrarea ei cât mai rapide în rândul celor mai evoluate țări. Știu că pot contribui la acest demers care pare a fi atât de lent. Parlamentul României este platforma națională cea mai înaltă pe care se pot dezbate valori care compun statul modern pe care ni-l dorim. La fel, normele după care funcționează acest stat și cu ajutorul căruia își servește cetățenii. Alinierea reală la nivelul cel mai înalt al civilizației se poate face numai prin adoptarea integrală a valorilor comune și prin funcționarea societății românești pe baza normelor simple, clare și eficiente pe care le vom iniția și adopta. Cred că pot reprezenta Partidul Libertate, Unitate și Solidaritate și pe cetățenii zonei unde muncesc și trăiesc în dezbaterele ce vor avea loc în următorii 4 ani în Parlamentul României. Vă mulțumesc!